Mă aflu împreună cu domnul Liviu Todescu, medic veterinar și administrator al grădinii zoologice din Sibiu. Bună ziua, domnule Liviu! Bună ziua! Ca să intrăm direct în pâine, aș vrea să vă pun o primă întrebare. De unde această pasiune pentru medicina veterinară? Mi-au plăcut animale de mic. Mergând la bunici, aveau oi, vaci și tot timpul am fost tras de animale. Dar în prima fază mă atrăgeau mai mult animale exotice, adică vreau să devin un inginer silvic. Dar am mers la liceul de agricol, am făcut liceul agricol secția veterinară, am lucrat tehnician veterinar timp de 5 ani la țară, după care am hotărât și am dat admitere la facultate. Am intrat la facultate, din anul 3 de facultate am făcut practică la grădina zoologică și la finalul facultății am devenit medic până în prezent la grădina zoologică. Vi s-a părut grea această școală? Acum, chiar ușoară nu este, pentru că trebuie să înveți mai multe specii de animale și păsări și trebuie să le știi pe fiecare în parte. Plus de asta, termin o facultate de medicină veterinară în care am făcut cel mai mult animalele domestice. A fost un pic de lucru până am învățat și despre animale exotice și totodată în continuu trebuie să învățăm, pentru că periodic vin animale noi, specii noi cu care nu am lucrat. Și atunci important este să te documentezi ce înseamnă o specie nouă, ce probleme sunt, ce condiții trebuie să îndeplinească sau spațiu unde sunt cazate. Dumneavoastră de cât timp practicați această meserie? Ca medic veterinar de 21 de ani. De 21 de ani de când sunt medic veterinar, sunt medic de zoo. Și ca administrator al grădinii zoologice? Administrator doar din 2006 am devenit, pentru că s-a făcut serviciu public grădina zoologică. Inițial grădina zoologică a fost în altă societate în administrare și în 2005 s-a făcut serviciu public de sine stătător. Am devenit medic veterinar și după scurtă perioadă am devenit șef birou administrare cu funcții de medic veterinar în continuare, pentru că coordonez și activitatea muncitorilor, să zic, a îngrijitorilor de animale de la grădina zoologică. Acum să ne întoarcem la calitatea dumneavoastră de medic veterinar la zoo. Cum arată o zi din viața dumneavoastră? Păi, acum, cum să zic, sunt zile când ai foarte mult de lucru, adică fiecare dimineață dăm o tură pe la toate sectoarele de animale, pe lângă vedem partea de sănătate, discutăm și cu îngrijitorii. Pentru că este foarte important să ai o relație cu îngrijitorii, pentru că ei sunt toată ziua acolo pe sector și trebuie să știi animalele și ei le observă mult mai mult decât le observăm noi în turile care le dăm. Dar în fiecare dimineață cu asta începem, cu o vizită pe toate sectoarele, la toate amplasamentele animalelor. După care, în funcție de necesități, tratamente, ce este de lucru. Credeți că este o meserie periculoasă? Este o meserie periculoasă, deci chiar este periculoasă, pentru că lucrăm cu animale exotice, deci chiar și o maimuță, toate maimuțele au colți și poți să fii rănit. Trebuie să ai mare grijă, adică pe lângă partea de medicină, cel mai mult important este să știi anestezie. Deci ce anestezie trebuie la fiecare animal, pentru că riscurile sunt foarte mari, o dată pentru persoana care lucrează, dar la toate intervențiile astea pe animale sunt ajutat de îngrijitori și atunci răspunderea este mult mai mare, că răspunde de toate persoanele care intră alături de tine, de exemplu dacă tratăm un tigru. Adică eu intru primul și ies ultimul, ca să înțelegeți ce vreau să zic. Ați avut ceva întâmplări? Acum, întâmplări, să zic așa, sunt întâmplări. De exemplu, am tranquilizat un cerb, normal, la libivore, dau și un antidot, care administrează intravenos și atunci se trezesc foarte repede. Pentru că sunt orice intervenție operatorie, normal trebuie să fie 12-24 de ore de dietă alimentară. Dar sunt situații când acest lucru nu poți să-l faci, trebuie să intervii de urgență. Și atunci le trezesc. Și am trezit cerbul, o dat semne pentru că orice anestezie poate să fie și periculoasă și am făcut un masaj cardiac și s-a ridicat brusc și m-a luat în coarne. Dar noroc că am avut echipa lângă mine, dar vreau să zic că m-a luat. Erau riscurile că puteam să o încurcăm destul de urât. A fost cea mai grea zi din viața dumneavoastră ca medic? Nu. Sunt zile, nu. Dar una dintre ele în care, într-adevăr, se putea termina prost. Pentru că încercăm să facem o faptă bună și pentru că ești prea sigur pe tine niște chestii care le faci, intră în rutină și atunci se poate întâmpla să... Care este cea mai frumoasă amintire pe care o veți? Toate sunt frumoase. Adică în momentul când reușești să salvezi un animal, eu zic că e cel mai important lucru. Dar dacă ne referim, am avut ocazia să grijim tigri, am avut ocazia să grijim pui de jaguar în birou, ce mai deosebit. Că restul toate animale. Deci am avut în birou și maimuțe, și șerpi, și de toate în birou. Dar eu zic că cel mai important pentru mine sunt felinele. Pentru mine tigru este animalul dominant și cel mai frumos. Tigru siberian mi se pare cel mai frumos animal. Ce animale găsim aici la zoo dacă veniți să acum vizităm? Găsiți de la... Normal este important orice grădină zoologică să expună și fauna României, pentru că este important să ne cunoaștem inclusiv fauna care este în România, nu numai animale exotice.
Dar totodată, nu am zis, avem tigri, avem un leopard de amur care este un animal pe cale de dispariție și este singurul din România. Avem tigri albi, tigri siberieni, lei, jaguari, diferite specii de maimuțe, deci au oamenii ce se vadă. Pe lângă urși, zimbru. Medicul salvează omul, iar medicul veterinar salvează omenirea, spunea Luis Pasteur. Ce părere aveți despre această afirmație? Este adevărată, pentru că rolul unui medic veterinar, exceptând cazul nostru de medic de zoo, pentru că un medic care lucrează cu animale de rentă, rolul lui să asigure hrana omenirii. Plus de asta, trebuie să fie niște animale, trebuie să supravegheze tot timpul tratamentul, pentru că știți că orice medicament administrat unui animal trebuie să există o perioadă de așteptare carne-lapte. Deci este foarte important să urmărească acest principiu, tocmai ca și produsul care ajunge pe masa oamenilor să fie un produs de calitate. Aici avem capucinii. I-am primit. Sunt aici, au venit din Ungaria, am adus. Unii din istoria lor sunt din Spania veniți, probabil că i-au primit și ei. Da, eu sunt ok. Da. Vorbiți cu ele? Acum, teoretic, vorbim. Cea de acolo, care e sus, au ținut-o în perioadă în cabinet că au ceva probleme de piele și trebuie să o tot tratăm. Și atunci, de câte ori ne vede, suntem dușmanul de clasă, cum zicem noi. Acum, aici avem raton. Păcat este activ noaptea. Ziua mai puțin. Nu-i deranjează vizitatorii? Nu. Zgomotele? Nu. Prima perioadă, unele grădini zoologice nu mai recomandă să țină raton, pentru că sunt specii invazive. Sunt țări din Europa în care au devenit, că sunt foarte oportuniști. De unde provin animalele de la zoo? Deci toate animalele de la grădina zoologică provin 99%, să zic așa, de la alte grădini zoologice. Adică, mă rog, poate se mulțesc la noi, poate sunt cu schimburi, dar conform legislației doar din grădina zoologică. Și 0,1% să zic că vine din animale recuperate, că știți că sunt proprietari de animale care țin tot felul de animale exotice, nu este voie și atunci singurul loc în care ar putea să stea acele animale, doar grădinile zoologice sunt. Ce faceți când vine un animal nou la zoo? Păi, un animal nou la zoo, în primul rând, trebuie să intre în carantină. E obligatoriu o perioadă de carantină, după care, normal, dacă vorbim de animale care vin din grădini zoologice, vin cu analizele la zi, le supraveghem. Dacă vine un animal rănit, tot așa în carantină, îl tratăm și după care se va decide. Există și varianta, dacă, cum zic, vine cu un corb rănit sau un uliu rănit, după tratament să le liberăm din nou în natură. E mult mai ok. Și care ar fi procedura atunci când vedeți un animal bolnav? Păi, acum este un regulament. Că toți îngrijitorii trebuie să știe ce înseamnă un animal bolnav. În momentul când văd un animal bolnav, rolul lor este să încerce să-l izoleze de grup până la anunțare. După care, normal, în funcție de specia de animal, hotărâm dacă îl anesteziem, dacă se impune anestezia, pentru că, cum am mai spus, orice anestezie este cu riscuri, și după care facem tratamentul respectiv. Am înțeles. Da, procedura asta este, se vede animalul, după care se decide ce se va face. Știm că oamenii se atașează foarte ușor de animale. Unele animale mai greu de oameni. Dar atunci când un animal moare, unde ajunge? Adică este vreun cimitir de animale Nu, în zonă? sunt firme specializate, dacă vorbim de grădini zoologice sau de alte carisaje, care se ocupă de carisarea teritoriului. Sunt firme specializate pentru asta, care iau cadavrele și le distrug. Este legislație și toate sunt prevăzute în legislație. Ca să știți, toate animalele au istorie. Toate animalele de la zoo au o istorie. Adică știm de unde vin, ce am lucrat pe ele, adică le cunosc pe fiecare în parte. Aveți un animal preferat? Am zis, pentru mine toate sunt preferate, dar cel mai mult plac tigrii siberieni. Am avut ocazia să țin 5 pui de tigru în brațe, adică sunt niște lucruri speciale de siberieni. Avem leopardul de amur, care îmi place foarte mult, ținând cont că e o specie pe care de dispariție, să ai ocazia să lucrezi cu niște animale rare, eu zic că e ceva... E diferit, adică lumea de zoo e diferită de orice discutăm de... Tratezi și câini și pisici și ce vreți dumneavoastră, dar aici e diferit. Și riscurile sunt mult mai mari. Și aveți animale cu care nu prea vă înțelegeți? Cel mai mult cu maimuțele. Cel mai mult. Am și o întrebare. Dacă grădinile zoologice au un rol în conservarea asta e rolul animalelor cel mai important pe care rol. dispariție. Deci ăsta e rolul grădinilor zoologice de cercetare și de conservare. Pe lângă partea educativă de a expune. Dar rolul principal e
se conserve specia sălbatică, de a participa la programe de mulțire, de a da mediului animale. Asta e rolul principal al grădinii zoologice, cercetare, educare. În afară de leopardul, de amur, mai aveți alte animale pe care dispariție aici la grădina Păi acum zoologică? avem, de exemplu, știți că se lucrează acum să se reintroducă zimbrii. Noi avem un zimbru, este prins în programul respectiv, un mascul, e frumos, încercăm să facem o femeală, să mulțim, după care ulterior, prin cei care se ocupă de partea de reintroducerea zimbrului în natură, să vedem ce vor face progeniturile, să zic, puii care vor veni. Acum vă rog să ne spuneți pașii pe care un elev ar trebui să-l urmeze ca să devină medic veterinar. Acum, exceptând situația când faci un liceu agricol, că nu e obligatoriu să devii medic veterinar, trebuie să te scrii la o facultate de medicină veterinară. Faci 6 ani, după care, mă rog, depinde ce dorești. Și ca să ajungă medic la zoo? Pe acum, medic la zoo, am avut studenți în practică, periodic vin studenți în practică de la facultăți de medicină veterinară. Am avut și doctori din alte țări la grădina zoologică din Sibiu. E un pic diferit. Adică primul lucru trebuie să înțelegi că riscurile sunt foarte mari. Adică aici nu există să greșești. Ai greșit, dacă vorbim de anestezia unui tigru, a unui leu sau a unui jaguar, riscurile sunt foarte mari. Inclusiv o maimuță. Ne dăm un exemplu, un pavian, mascul are vreo 38 de kilograme în mascul. Și are niște colți de rupt mai rău ca un câine. Adică chiar și un capucin poate să-ți facă o rană destul de urâtă. Toate maimuțele au colți. Și atunci, cel mai mare problemă asta e. Riscurile sunt mult mai mari. Și o cățelușă sau o pisică te poate zgâria, dar aici e un pic diferit. Sau dacă vorbim de un elefant sau vorbim de un rinocer. Deci riscurile sunt foarte mari. Orice animal nou, cum am zis, care ți intră în colecție, primul lucru pe care îl facem în momentul când mergem să facem animalul din altă grădină, trebuie să discutăm cu îngrijitorul, să vedem spațiu, vorbim cu îngrijitorul, vorbim cu medicul veterinar, să știm la ce. Adică orice specie nouă venită. Dacă sunt specii vechi cu care eu am lucrat, nu e o problemă pentru mine. Dar dacă zic că facem un rinocer sau nu știu ceva ce n-am lucrat, automat să te informezi. Tocmai ca să eviți unele probleme care pot apărea. Că nu e chiar așa simplu. Sunt cursuri speciale pentru Păi îngrijitori? acum noi am încercat să-i calificăm. Grădina zoologică și-a depus candidatura să devină membru în Asociația Europeană a Grădinilor Zoologice. Încă nu a devenit, dar suntem în programul de monitorizare. Și atunci, periodic, aducem specialiști pe care îi învățăm, asta e rolul Asociației Europeană, să-ți trimită oameni care să-ți dezvolți și personal. Deci, pe lângă partea, pentru că e obligatoriu, vorbeam la început, avea anestezice și adormeam un animal și trăgeai câte 3-4 seringi să pui un tigru jos, să făceai pom de Crăciun. Acum cu o seringă pun un tigru jos. Adică vorbim de alte anestezice, de alte mai scumpe și periodic trebuie să faci cursuri de perfecționare, ca în orice domeniu. Trebuie să te perfecționezi, pentru că se schimbă nu neapărat bolile, că bolile rămân aceleași, doar că apar medicamente noi și rolul e să poți să lucrezi repede, animalul să adormă repede, să fie o seringă cantitate mică administrată, niște pași de urmat. Plănuiți să aduceți și alte animale aici? Acum, gândurile la orice grădină zoologică așa sunt, pentru că dacă rămâi mult timp cu aceleași animale, cel puțin cei din oraș, la un moment dat se plictisesc, pentru că nu mai vin la zoo, că văd același tigru, văd aceleași vulpe, de ce să mai vin? Și atunci, periodic, trebuie să reînnoiești parcul, adică să-i atragi cumva. Dar, totodată, când aduci un nou animal, trebuie să ai spațiu, să ai condiții, adică există o legislație de la Ministerul Mediului care spune ce spațiu trebuie să ai. Și tu trebuie să faci dovadă dacă ai spațiul respectiv. Plus de asta trebuie să ai personalul. Deci sunt mai mulți factori. Nu numai mâine mergem și aducem un elefant și ne trezim cu el că nu avem unde să-l punem sau nu avem condiții. Deci trebuie să iei niște pași. Dar, da, discuțiile sunt. Dar asta vedem în viitor, încă nu știm. Și cum transportați un animal? Acum, noi avem o remorcă de transport animale, dar toate animalele se transportă în niște cuști speciale. Adică pe lângă remorca în sine, de cele mai multe ori animalele vin în cuști. Pentru că sunt animale agresive, nu e că transportăm un cățeluș sau o pisicuță. Nu, avem cuști speciale de transport, cu siguranță, cu tot, tocmai că vorbim de animale periculoase. Dacă apare o boală infecțioasă în grădina zoologică, să spunem gripa aviară. Ideea e așa. Periodic se fac analize, adică tot timpul noi luăm sânge și monitorizăm starea de sănătate. Adică există un program strategic la nivel național, ceea ce înseamnă și noi suntem prinși în el. Și atunci, periodic, luăm sânge. Dacă, Doamne ferește, promește gripa aviară, atunci va fi destul de nasol. Pentru că e o boală carantinabilă, se instituie carantină, probabil o parte din păsări sau toate poate să le lichidăm. Deci sunt niște pași, știți că este pesta
porcină africană, când s-au lichidat o grămadă de efective de porci. Deci asta depinde de autoritățile veterinare. Adică noi, dacă avem, Doamne ferește, mortalități, trebuie să trimitem pentru analize de laborator, avem buletine de analiză și după aia decizia autorităților. Noi sperăm să nu se întâmple, dar până acum nu s-a întâmplat. Da. Dacă e o boală infecțioasă, automat va fi carantină. Și în funcție de ce decid autoritățile, asta se va face. Care este cel mai mare animal pe care îl aveți în grădina zoologică? Păi acum, cel mai mare, să zic așa, avem cămile, bactrian, care sunt foarte grele, avem un zimbru, avem un taur de vacă africană, care e destul de masiv, cam astea ar fi mai mari, ca și greutate. Am auzit că ați tratat acel leopard de amur cu spray pentru oameni. Da. Ideea e așa, au făcut o stomatită destul de urâtă. Problema, o să vedeți, când ajungem la el, aveau hipersalivație și atunci l-am tranquilizat și în momentul când ne-am uitat care e cauza hipersalivației, avea o stomatită destul de urâtă. Și atunci am mers, pentru că, din păcate, nu sunt preparate, să zic, ne-am luat farmacie umană și am domnit dați un spray de afte să meargă la un leopard. Noi au crezut că glumesc. Nu dați spray-ul și vreau să zic comerț. Bine, pe lângă tratamentul local, că cu spray-ul am făcut tratament local, am făcut și tratament general cu antibiotici și antiinflamatori, dar am făcut spray-ul respectiv, tratamentul local. Partea proastă e că tot la 2 zile trebuie să-l tranquilizăm. Acum, îl tranquilizăm, îl trezim, că dăm antidot, se trezește, dar anestezia în sine. Dar vreau să zic, avem fotografii la toți pașii care au mers tratamentul. Adică în momentul când am început tratamentul cu spray-ul respectiv, complementar cu cel injectabil, și vreau să zic că a mers foarte bine. Și am și spus farmacistei că a mers foarte bine. Și o zi, domnule, am crezut că glumești. Nu, n-am glumit, chiar e ok. Avem leopard, care l-am tratat cu spray-ul de oameni. Țema! Țema! Dacă vrea. Țema! Hai, Țema! Haide, băiat! Hai! Țema! Hai! Țema! Ele Țema, da? De aia când vine și mă arată colții și îl vezi, așa poți să vezi dacă are o problemă de dantură. Țema! Ce? Da, bă! Da. Da. Bravo! Vorbești cu dumneavoastră. Da. Da. Deci diferența dintre un medic veterinar de animale de companie și un medic veterinar la grădina zoologică e gradul de risc. Da. Adică e mult mai periculoasă această meserie. Deci nu că meseria de a fi un medic de animal de companie sau un animal de fermă nu sunt riscuri dacă vorbim de vaci sau de tauri, să zic, că se pot întâmpla, sunt standuri de contenție. Aici problema e, de multe ori le spun, sunt situații când de obicei izolăm animalul care e bolnav, dar sunt situații când trebuie să tranquilizezi un animal într-un spațiu mare, imens, de 2-3 de metri pătrați, cum e cazul la noi. Și au fost situații când trebuie să tranquilizezi un tigru 2000 de metri pătrați. Problema e că sunt niște factori. Trebuie să vezi dacă s-a descărcat seringa, sunt mai mulți factori. Și atunci cineva trebuie să intre în ea 2000 de metri pătrați să vadă dacă doarme tigru. Acolo e riscul cel mai mare. Până acum n-am găsit pe nimeni să intre. Adică, da, ții niște măsuri de precauție, dar nu e așa simplu să intri într-un tigru care doarme în 2-3 mii de metri pătrați să vezi dacă doarme. Pentru că ca să vezi dacă doarme, trebuie să te apropii de el. Este cel mai periculos animal? Nu neapărat, dar tigru e un animal masiv, adică vorbim tigru, jaguar, leu, am zis doar tigru, dar și leu poate să fie periculos și jaguarul, adică să nu credeți că nu sunt situații când... Deci trebuie să știi ce faci și trebuie să urmărești, adică riscul e mult mai mare. Una e când vorbim de un cățel pe care îl prindem și dăm o injecție cu seringa, alta e când vorbim când trebuie să tragem cu o armă de la distanță un animal care poate e în mișcare. E un pic diferit. Adică orice animal care e anestezia nu uită. Și dacă vorbim de un cățel. Care sunt cele mai sensibile animale de aici la grădina zoologică? Acum, neapărat sensibile. Diferențele sunt dacă sunt specii exotice. Dau un exemplu, care stau iarna în condiții de căldură. Atunci, normal, sau reptile sau ce vezi dumneavoastră, e clar că e mai... Pentru că trebuie să le ai microclimatul corespunzător. Dacă n-au microclimatul corespunzător, temperatură, umiditate, în timp îți creează probleme de sănătate. Deci, în grădinile zoologice, cel mai important este bunăstarea lor. Pe lângă ferme, dar și în grădine. Adică trebuie să ai un microclimat conform cum stau ele în natură. Pentru că diferența între un animal care e liber și un animal care e închis într-o grădină zoologică e că el în natură își alege.
Pe când într-o grădină zoologică, spațiul fiind limitat, tu trebuie să-i oferi condițiile respective. De aia rolul la grădină e să asigure bunăstarea la fiecare animal. Și cele mai sensibile, bineînțeles, care stau tot timpul la căldură. Acolo e o problemă. Că dacă vorbim de șarpe, sunt proprietari de animale care au iguane. La iguane sau șerpi trebuie să aibă becuri ultraviolete și infraroșii. Sunt niște becuri speciale. Am întâlnit situații la particular care nu au condiții bune și apar probleme de năpârlire și toate sunt legate doar pentru vorbim de un singur bec. Ai un bec special care imită soarele și infraroșul. Recomandați tinerilor să se apuce de această meserie? Da, eu recomand tuturor care iubesc animalele și care cred că o să aibă un rol în tratarea animalelor să se apuce de meserie. Eu aș recomanda tuturor care iubește animalele să se facă medic veterinar, dacă consideră că sunt pregătiți. Pentru că, știți, încep un drum și pe parcurs îți dai seama că e un pic mai complicat. Ați spus că tinerii pot veni să facă practică aici la grădina zoologică, Da, nu-i deci așa? noi am spus, noi avem legături cu facultățile de medicină veterinară din țară. Periodic și anul ăsta am avut studenți de la facultatea din Timișoara. Acum vin mulți de la Timișoara, că am trăit la Timișoara și am legătură cu profesori de acolo. Și vin. Am avut și de la Cluj, v-am spus, am avut o doctoriță din Spania care a stat 3 luni la noi. Am avut. Adică oricine vrea, face o științare. Trebuie să înțelegeți că în grădina zoologică e un pic, noi sperăm să nu avem de lucru cu animale. Dacă nu avem de lucru, e ok. Dacă vorbim de un cabinet în care toată lumea vrea să vină câini, căței cu probleme ca să fie din punct de vedere financiar, noi la grădina zoologică vrem să nu avem probleme. Dacă nu avem probleme, înseamnă că animalele sunt în regulă. Da. Văd că le mătufa de inelată, știu că de madă de scar. Da, aici avem colobuși. Sunt doar 4 masculi, pentru că i-am adus din afară, pentru că o prea mare consanguinizarea. În Asociația Europeană există un coordonator, în care hotărăște cum să mulțesc pe cine, în funcție de nevoie. Adică aici sunt 4 masculi, nu avem voie, nu să-i mulțim pe ei, că nu se mulțesc, dar să aducem femele. Avem legurii bărgați, avem un grup destul de ok. Dacă la celelalte specii masculii dominant, aici este o femelă dominantă. Aici masculii în inferioritate. Da, e ok. Sunt de la noi, am și dat în țară, foarte bine s-au mulțit. Am avut și fătări gemelare, ce e o raritate. Ne-am avut într-un an 2 fătări gemelare. Ce sfaturi le dați tinerilor care ar dori să devină medici veterinari? Ca și sfaturi, să iubească meseria în primul rând și de multe ori să se aștepte că speranțele lor nu sunt totdeauna aceleași. Adică în momentul când ajungi medic veterinar, nu o să reușești totdeauna să salvezi animale. Sau sunt situații când, să zicem pe românește, e obligatoriu să curvăm suferințele animale. Adică nu e numai salvarea animalelor, vine și partea mai neplăcută. Care ar fi media cazurilor de boli sau de... N-aș putea să vă spun. De exemplu, săptămâna asta, astăzi am avut o singură intervenție. Din toată săptămâna. Am tranquilizat un tigru, am făcut niște perfuzii, l-am trezit, cred că s-a trezit și am atât. În rest nu am avut. Sunt zile când, într-adevăr, ai 2-3 cazuri, să zic, depinde. Nu pot să spun, dar sunt zile când, efectiv, din punct de vedere veterinar, chiar nu ai ceva de făcut. Și atunci mai faci niște analize, mai... Vă afectează pe dumneavoastră ca o pierdere a unui animal? Da. Am spus, cum să nu te afecteze, pentru că muncești. V-am spus, tot timpul vorbesc cu îngrijitorii, spun, doamne, tu ești în fiecare zi pe sector. Tu vezi animalul. Rolul îngrijitorului trebuie să știe grupul. Cine e șeful grupului, când dă mâncare, care animal mănâncă, cum mănâncă. Pentru că sunt situații. Avem cai cu probleme de dantură, de usură de dantură și atunci vezi că mănâncă pe o parte sau îi cade mâncarea din gură. Și sunt niște chestii care trebuie să le urmărești. Dacă ești îngrijitor și ești tot timpul cu animalul, mult mai repede vezi decât eu vin, mă uit ocazional. Nu că nu le văd, că le văd foarte bine, să știți. Adică chiar văd toate defectele. Dar vreau să zic, ăsta e rolul îngrijitorului. Pentru că el e acolo. El e o zi. Și eu merg, dar nu sunt fiecare zi, că nu pot să fiu în 100 de locuri odată. Și atunci vezi cum mănâncă, trebuie să pui mâncarea mai multe locuri, pentru că dacă vorbim de maimuțe sau grupuri de animale se vor bate, ca să evităm bătăiliile, sau de exemplu vorbim de maimuțe la pavieni. Un pui ajunge adult la 4 ani. Dacă ai foarte mulți masculi, după 4-5 ani deja apar conflictele. Pentru că altul vrea să ia locul să devină șef. Și atunci trebuie să vezi ce faci. Trebuie să-i dai la alte grădini, nu poți să-i dai, faci stoparea reproducției prin sterilizare sau anticoncepționale. Trebuie foarte bine să-ți programezi și reproducția. Bun, înmulțești tigri. Dau un exemplu. Tigru e animal solitar. O să ai pui, e frumos. Dar o să crească adulți. Ce faci cu ei? Se pot bate. Că e tigru solitar, se omoară, dai la alte grădini.
ai condiții, ai spațiu să ții 5 tigri, nu ai spațiu, atunci folosești anticoncepționale sau sterilizezi. Deci nu e numai simplu ții niște animale. Trebuie să gândești sau faci un nou spațiu, faci o proiectare, te gândești. Vreau să țin o pereche de lei. Bun. Vreau pui. No, atunci automat trebuie să ai un spațiu suplimentar. Ce faci cu puii ăia? Când sunt mici, sunt frumoși. Dacă ăia devin adulți, atât din punct de vedere și financiar. Adică unei să mănânce 1 leu și altele să mănânce 5 lei. Adică toate trebuie gândite când faci o gândire din asta, ce vrei să faci. Adică nu-i... În cazurile de genul acesta, colaborați cu grădini zoologice din alte țări? Da, adică v-am spus cum suntem membri în asociație, adică tindem să devenim membri în Asociația Europeană, periodic colaborăm. Deci, odată cu toate grădinile din România avem o colaborare strânsă, există o federație a grădinilor zoologice din România, în care sunt toate grădinile autorizate membre și normal, discuți cu grădinile dacă apare o problemă, că nu poți zici că le știu eu pe toate. Ai o problemă care nu-i pui, nu-i dai de cap, normal, sunt un medic din altă grădină zoologică care poate a avut. Nu e... Tot timpul trebuie să ceri, nu suntem noi cei mai șmecheri. Sunt situații când efectiv trebuie să ceri ajutorul. Și atunci cer la colegi care știi că au muncit. Și zici, domnule, ăsta e tratamentul care l-a făcut, ce aș mai face? Și nu e o problemă. Sau sunt medicamente care le folosim, că medicamentele sunt universale, adică nu există medicamente strict pe animale exotice. Sunt medicamente care le folosesc ca animale de fermă. Avem problemă, să zic, o vacă. La noi, să zicem un exemplu, o vacă, și nu dai de cap la un tratament. Și atunci sunt un medic din teren care are vaci și spui, bă, uite, am simptomele astea, ce medicament zici tu să meargă cel mai bine? Cam așa se face. Adică nu suntem noi chiar bătuți în cuie și le știm pe toate. Au fost cazuri când celelalte grădini zoologice nu v-au acceptat schimbul de animale? Nu, pentru că ideea fiecare grădină ia sau să fac schimburi în funcție de necesități. Adică nu poți, domnule, vreau să-ți dau 1 leu, nu. Dacă nu are 1 leu, nu are. Sau, de exemplu, am avut o perioadă când am lucrat la adăpostul de jaguari. Jaguarii trebuie să fie amplasamentul acoperit și ne-a rugat de cei de la Târgu Mureș, că avea un amplasament acoperit, să nici ne-a ținut 1 an de zile. Ca să putem să ne facem noi lucrarea. Nu avem situații, doar că fiecare grădină zoologică știe de ce animal are voie. Adică, da, ai vrea să-i dai la unul, dar dacă nu are spațiu, că aici e problema, de spațiu. Ce studii trebuie să aibă un îngrijitor? Trebuie să aibă facultate sau anumite cursuri? Nu. Ideal ar fi să aibă liceu. Asta ar fi un liceu agricol, general zootehnie, veterinară, ai și horticultor, dar să aibă un pic de tangență. Dar nu e chiar așa de dezvoltată. Și atunci avem oameni care au lucrat cu animale. Adică important e să aibă drag de animal, să știe ce înseamnă un animal, adică nu, zicem așa, scuzați expresia, vine un orășan care nu știe ce înseamnă o văcuță și să vină să facă curat la tigri. Adică trebuie să înțelegeți că riscul e foarte mare. Adică trebuie să, pe lângă partea de medic veterinar, trebuie să ai grijă de fiecare muncitor în parte. Trebuie să-l cunoști de aproape, să-l urmărești cum muncește, ce face. Dar sunt situații când merg, nu sunt atenți, se apropie cu spatele de animal, nu ai voie să stai cu spatele animal. Au fost, nu la noi în grădină, de alte grădini, au fost accidente din pauză, nu s-au respectat niște norme de securitate. Și atunci tot timpul trebuie să urmărești. Pentru că animalul sălbatic e animal sălbatic. Adică cât am vrea noi să zicem că e grijit într-o grădină zoologică, trăit, tot animal sălbatic rămâne. Eu le spun proprietarilor că pisica își învață puii să vâneze. Și pisica e un animal domestic. Și puii vor vâna. Așa e și la grădina zoologică. Adică tigru, jaguarul, leu sunt vânători prin naștere. Chiar dacă sunt născuți în zoo, să zic așa, tot au instincte. Și atunci omul trebuie să înțeleagă, chiar dacă îi se pare că animalul ăsta liniștit, nu e chiar liniștit. Știți că am avut evenimentul când o fetiță a trecut și a fost mușcată de un lup. Acum vreo lună de zile cred că a fost și mare tamtam în toată presa. Dar problema e că distanța, există gard de protecție, așa se numește. Nu ai voie să treci. Indicatoare, nu pune mâna. Acum, dacă vorbești din copil, nu știe să citească, să zic. Dar ca și părinte trebuie să supraveghezi. Pentru că copilul trece, îi se pare că animalul respectiv și se pot întâmpla. Nu a fost ceva grav, mai mare a fost tantam. Dar pentru că copilul a trecut zona de siguranță, s-a apropiat de cușca lupului, cum am zis, cușca lupului are dublă protecție. Deci nu avea cum să-l prindă pe copil dacă nu-și băga mâna. Dar și-a băgat mâna și l-a ciupit de un deget. Și de acolo a venit toată nebunia. Că a mușcat, la Târgu Mureș a fost o mușcat lup o fetiță. O mușcat lup o fetiță care a trecut balustradă.
Da, nu e frumos pentru că toată lumea vine, impactul e foarte mare în media. Dacă e siguranță în zoo, este siguranță dacă respectăm, pentru că lupul nu e pe ale. Adică rolul animalului și noi trebuie să lăsăm, că ziceați de conservare și de educare, noi trebuie să lași animalul să-și manifeste caracterele conform speciei. Ăsta e rolul nostru. Dacă nu facem un circ și facem dresură și chemăm oamenii și ridicăm ursul 2 picioare sau mai știu eu ce, și atunci toată lumea probabil că e mai fericită. Ați primit animale de la circ care au participat la circ? Nu, dar sunt grădini care au primit. Noi nu avem. Momentan, dar sunt grădini, când s-au distanțat circurile din București, s-au interzis să se țină animale la circ. Am avut acum câțiva ani o maimuță care o ținut un fotograf acasă. Da? Câțiva ani făcea cu ea poză la mare. Dar astea sunt 18 ani, cred că în urmă. Dar era, pentru că normal nu ai voie să ții un animal sălbatic, exotic. Au și riscurile, dar nu ai voie, conform legislației. Nu că nu sunt. Vin mulți turiști străini aici? Păi vin, da. Adică suntem, zicem că avem destul de mulți, peste 300 și ceva de mii de vizitatori am avut anul acesta, ceea ce e destul de ok. Și sunt și străini, clar, mulți străini. Cum ați promovat această grădină zoologică? Adică, cum i-ați îndemnat pe oameni să vină? Acum, ideea așa, oamenii vin. E important că la Sibiu este o grădină zoologică să vină să învețe copiii, și oamenii, dar și copiii, cum arată o specie de animal. Pentru că, din păcate, v-am zis, sunt situații când vede un copil care era destul de mărișor, de general, să zic așa, și a văzut canguri, avem canguri pitici, acum că nu știm că sunt canguri așa, și zice, uite, mamă, ce veverițe mari. Sau vin persoane și văd fazani, că toată lumea vede fazanul de vânătoare care ne fuge prin fața mașinii, dar sunt și alte specii de fazani. Și vine om mare și zice, dom'le, nu-i fazan, e păun. Și spune la copil, dom'le, e păun, dom'le, e fazan. Adică sunt situații, sau am întâlnit situații când trimis niște poze la un medic veterinar că vrea copilul să facă la școală. Și cu lemurian și îmi trimite medicul veterinar și zice, dom'le, ăla e, ce-o zis, jder. Bă, omule, tu nu știi cum arată un jder sau lemurian ca medic. Acum, da, că ești medic de animale, dar vreau să zic, să învețe animalele. Plus de asta, important e și să le explice ce periculos poate să fie un animal sălbatic. Pentru că ceea ce se întâmplă în cazul, dăream un pic de la subiect, cu urșii care stau pe partea drumului. Eu le-am mai spus de multe ori, povestesc că acum câțiva ani buni a fost la un simpozion pe bunăstare urși. Dar cu cei mai șmecheri din lumea asta, deci oameni care vedem pe National Geographic, Animal Planet, cu oameni care o viață întreagă au luptat la urși, pentru urși la nivel mondial. Și o american au vizitat la Sibiu. Pe lângă faptul că acum este ca așa o mândrie pentru mine, că o zi, dom'le, am fost la Liviu și animalele nu sunt stresate și arată foarte bine pentru mine, ca medic, eu au, ceea ce înseamnă că fac cât de cât cu bine meseria și animalele sunt stresate și arată bine, ceea ce nu e important. Dar ce zicea femeia? Și dom'le, să ridici ursul în 2 picioare, să-și arate colții și să le explici oamenilor ce periculos poate să fie. Deci o femeie care o viață întreagă a luptat pentru bunăstarea urșilor la nivel mondial. Asta trebuie să înțeleagă. Ursul este un animal, da, vine la cerșit, dar îi întreb odată. Dacă a doua zi te întâlnești cu ursul și la container și nu are ce să mănânce, nu te atacă? Dacă ieri ai dat o bucată de pâine, nu cred. E vorba de supraviețuire. Doar că, cum ștergile mai arată, vai că avem un ursuleț frumos. Eu am greșit jaguare aici, în birou, aici au stat. Am poză, când turmea jaguarul la mine în braț. Aici turmea jaguarul, în sertarul ăsta. Până la 3-4 luni. După care, gata. Deci nu mai joacă. Deci așa e și cu orice animal sălbatic. Oamenii dau de mâncare animalelor? Adică mai vin pe vizitatori și dau de mâncare animalelor? Din păcate, da. Din păcate, da, și asta e o problemă foarte mare și din punct de vedere medical. Pentru că, de exemplu, dau la pelican. Pelicanul mănâncă pește de apă dulce și vin și dau popcorn. Sarea este foarte periculoasă pentru păsări mai ales. Este un toxic foarte mare. Dau la papagali. Periodic am avut probleme cu mortalități la papagali. Că dă sarea e foarte bună și avem. Și omul nu conștient. Aruncă la maimuțe, după care aruncă mâncare, fiind vorba de un grup de animale, mănâncă numai unul, vine unul, celălalt se bat. Sau am avut o situație când cineva a aruncat o sticlă de suc, sticla s-a spart și fiecare maimuță era câte un ciop în mână și vingea un ciop de sticlă. Și atunci chinuie să închizi animalele, să le tranquilizezi, să poți să scoți cioburile. Știți, că mai sunt situații când trebuie să vii și noaptea sau după masă. Adică la mine telefonul tot timpul e deschis.
Am fost și o tânără, am plecat din grădină la ora 2 și noaptea la 11 am venit și am operat jaguarul. Se întâmplă. Și atunci sunt și din cauza la vizitatori aceste situații. Și omul nu înțelege. Da, e frumos că auzi, mă să iau popcorn să dau la maimuțe. Că maimuțele sunt cele mai cerșetoare, așa e natura lor. Și le spun, dom'le, au mâncare. Dar de acolo și apar conflicte, se bat și apoi tu trebuie să muncești. Că asta este. Cum vă dați seama dacă un animal este stresat? Acum au diferite modificări de comportament. Adică important e, cum zicea și american, în orice lucru te duci și observi animal. Ceea ce, să nu credeți că numai în grădinile din România sunt animale cu probleme. Greșiți. Am vizitat foarte multe grădini și în afară și nicăieri nu este perfecțiune. Adică îți dai seama. Dar important este să eviți să devină stresat. Nu. Ați făcut campanii de informare pentru vizitatorii să nu dea mâncare animalelor? Sunt campanii, avem un regulament de vizitare, este o situație de scrie nu hrăniți, avem și audio. Nu interesează. De exemplu, acum câțiva ani buni, la grădina zoologică de la Brașov, un tigru a smuls mâna unui om. Lucra pe acolo ceva în folos comunității, mă rog. Și a doua zi s-a făcut un reportaj cu Antena 1, eram în grădină, când filmam că nu se respectă semnificația indicatoare. Nu treceți, nu hrăniți, atenție mușcă, atenție zgârie. Și în timp ce filmam, o bătrânică dădea mâncare la animale. Și formeam, efectiv, reportaj era despre nerespectarea. Și în timp ce dădea maimuțe și zice, doamnă, nu vedeți ce scrie acolo? Și scria mare, nu hrăniți. Și ea, doamna, zice, nu, că scria maimuța macac. Adică mic scria. Adică, bă, ce mic vezi, dar ce mare nu vezi, știți? Cam asta este. Da, e interesant, pentru că, na, acum, credeți-mă, și pentru mine, ca medic, când am fost la o grădină zoologică și am avut ocazia să pun mâna pe un rinocer, e wow! Adică, sau am văzut gorila față în față, adică e diferit. Doar că trebuie să-ți iei niște măsuri de siguranță, pentru că se pot întâmpla accidente și dacă nu ești atent, accidentele astea se întâmplă și nu mai ai ocazia să le repeți. Care este cel mai interesant animal pe care ați avut ocazia să-l tratați? Complicat. Deci, nu știu să zic, interesant. Deci, în cursul activității mele de medic veterinar de zoo, cel mai mic pacient pe care l-am operat a fost un hamster pitic de 55 de grame. Aia mi se pare cea mai ciudată operație. Bine, o supraviețuit ca să... Adică așa, da. Dar, v-am spus, am operat tigri, am operat lei, nu știu, șerpi, pitoni uriași, mai mici, mai... Toate sunt interesante. Adică orice animal exotic pe care ai ocazia să-l tratezi e diferit. Nu vedeți să faceți altceva în afară de această meserie? Complicat. Dacă mă întrebați, la momentul ăsta nu. Adică pe lângă faptul că sunt medic de zoo, am și o activitate într-un cabinet de animale de companie. Mă rog, pe lângă țin acum tot felul de oameni, au și șerpi, au și iguane, nu mă văd. Nu mă văd pentru că, v-am spus, am 21 de ani de medic, 24 de când am contact cu grădina zoologică, cunosc fiecare animal și pentru mine e ceva deosebit. Credeți că animalele sunt chinuite la zoo? Multă lume are această impresie. Nu sunt chinuite, adică rolul nu este acesta, rolul grădinii de conservare a speciei sălbatice, dar totodată trebuie să ai condiții, adică să ai spațiu când ții animale. Orice animal ai ține, trebuie să-i oferi condiții. Dacă nu ai condiții, normal n-ar trebui să ții un animal care nu ai.